Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Suntem împreună la o nouă lectură generală pentru luna februarie acestui an 2026. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. În timp ce voi pune câte o carte pentru fiecare săptămână a acestei luni, februarie, am să vă spun pe scurt, atât din punct de vedere astrologic, cât și din punct de vedere al tarotului, al arcanelor majore, pentru că este ceva inedit, ceva despre care nu am mai vorbit cel puțin la lecturile generale lunare, și anume faptul că fiecare lună calendaristică îi corespunde un arcan major. Iar energia lui va influența, ca să spunem așa, această lună. În speță, luna februarie revine arcanului major, Marea Preoteasă, care la rândul său este ajutată de către justiție și judecată. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că suntem îndemnați de-a lungul lui februarie să fim mult mai introspecți, mult mai clari, să ne folosim intuiția, instinctul și atunci când luăm decizii să fie mult mai responsabile, mult mai conștiente, pentru că pot apărea schimbări de direcție, pot apărea schimbări bruște, mai ales pe planul ăsta financiar, dar și pe planul stabilității, al siguranței, al valorilor noastre și este, să zic așa, este recomandat în luna lui februarie să fim un pic mai sinceri cu noi, mai sinceri cu situațiile în care ne aflăm și să încercăm să ne asumăm poate acele greșeli în care de multe ori căutăm salvare dând vina poate pe situații sau pe alții. Din punct de vedere astrologic, trebuie să vă spun că februarie începe în forță, ca să spun așa. Avem o lună plină în Leu, chiar pe 1 februarie, care aduce pentru unii, vom vedea ce ne spune și ce ne spun cărțile, dar pentru unii pot veni despărțiri, pot veni discuții foarte intense, pot veni momente în care efectiv vei spune ajunge până aici. Avem de asemenea și un tranzit major special, un Saturn care intră în Berbec 13-14 februarie și care anunță, să spun așa, un nou ciclu karmic. Alături de o eclipsă de soare de pe 17 februarie, care de asemenea vine cu o resetare karmică, în care practic ne putem întâlni cu situații din trecut care revin pentru a-și găsi o rezolvare. E ultima strigare, ca să spun așa, a Universului de a încheia acele situații care n-au fost încheiate, de a rezolva acele lucruri care au rămas cumva ori nerezolvate, ori nevindecate, da? Acum, în ceea ce vă privește pe voi, strict pe voi, ca și Zodie Capricorn, luna februarie este o lună, aș spune, destul de stabilă, în care veți regândi anumite obiective, veți consolida anumite planuri pe termen lung, așa că toate aceste lucruri care le aduce februarie, luați-le ca pe niște lecții în a îmbina succesul cu echilibrul emoțional. Pe partea muncii, eu aș spune că tendința generală pentru voi este aceea de a fi mult mai siguri, de a avea o mai bună siguranță, de a avea o mai bună realizare pe anumite obiective, veți reevalua anumite obiective, anumite proiecte și posibil să faceți și niște mici ajustări strategice, ca să spun așa, în planul ăsta profesional. Este necesară mai multă atenție pe detalii și încercați, chiar dacă poate situația o impune, totuși să nu luați decizii din impuls. Da?
Pot veni schimbări pe planul muncii, pe planul profesional, e adevărat, nu foarte de anvergură, un pic mai subtile, dar care vor fi importante în cariera voastră. Și de asemenea pot apărea schimbări vizibile, schimbări de opinii, mai ales din partea superiorilor sau a partenerilor voștri de afaceri, dacă îi aveți. Așa, per total, pe planul ăsta profesional, voi, dragilor, vă consolidați foarte bine baza înainte de a urca mai sus. E ca și cum ai zice, luna asta îmi torn temelia la casă. Și, până la urmă, februarie despre asta e vorba. Este vorba de pregătirea terenului pentru a însămânța, nu? Pentru însămânțările de primăvară. Acum, dacă vorbim de bănuți, dorința voastră de siguranță financiară este una, desigur, importantă, veți regândi anumite investiții, veți regândi anumite cheltuieli și veți fi mult mai prudenți atunci când e vorba de bani, când trebuie să luați decizii financiare. Finalul lunii lui februarie vine cu verificări suplimentare vis-a-vis, nu știu, de anumite plăți, de anumite contracte, care vor necesita mult mai mult atenția voastră și eu aș spune că pentru a vă păstra această stabilitate financiară este nevoie în primul și în primul rând de mai multă planificare, de mai multă strategie, dar și de mai multă disciplină. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, aș spune că apare dorința de asemenea de loialitate și, desigur, de lucruri stabile, de relații stabile. Este o lună în care emoțiile voastre sunt un pic mai rezervate, dar, mare atenție, chiar dacă ele nu sunt expuse așa și pe masă, sunt mult mai profunde. Simțiți nevoia de mai multă siguranță, mai ales în relații și câteodată puteți deveni un pic vulnerabili. Deveni un pic vulnerabil în sensul că cât de mult v-ați dori ca emoțiile să le țineți pentru voi, faptul că ele sunt foarte profunde, la un moment dat, lucrul ăsta poate face totuși să mai aveți scăpări. Iar asta va duce un soi de vulnerabilitate. E ca și cum mai spune, dom'le, nu mai e atât de dur. Deci uite că are și suflet. Păi uite, și asta... De aici apare senzația asta de te simți vulnerabil. Cei care sunteți într-un cuplu, se pare că aveți șansa să vă consolidați și mai mult legătura și chiar să clarificați anumite compromisuri, angajamente pe care vi le-ați propus poate la începutul relației, dar apar discuții, dialoguri despre viitor. Și când spun discuții, nu mă refer la certuri. Da, un dialog, o comunicare despre planurile de viitor vor fi foarte importante în această lună. Cei singuri pot avea parte de atracții care promit stabilitate, promit profunzime, dar care de asemenea vor necesita un pic de timp pentru a câștiga încrederea. Finalul lui februarie aduce clarificări în relații, evaluări a priorităților și cred eu că februarie pentru voi, dragilor, este o lecție de stabilitate emoțională și de faptul că vă veți da seama că această stabilitate emoțională este la fel de importantă ca și succesul profesional, care pentru voi este atât de important. Acum, haideți să începem cu cărțile noastre și avem... Încă din prima săptămână, se pare că este momentul să ieșiți dintr-o anumită situație, care deja ori nu mai dă randament, ori pur și simplu nu mai prezintă interes. Că poate să fie pe parte de muncă, pe parte de bani sau sentimentală. Avem a doua săptămână scara, se pare că șansa de a urca. Șansa de a urca poate la locul de muncă, de a avansa sau șansa de ca ceva să înceapă să se miște, să iasă din blocaj și să înceapă să își parcurgă pas cu pas pașii firești, cum de asemenea ne poate vorbi de o realizare, un plan, un proiect care începe să funcționeze.
Cea de-a treia săptămână avem roosterul, avem cocoșul acela de care luptător. Aici se pare că veți avea de-a face cu o persoană un pic arogantă, o persoană destul de bătăioasă, care nu te va lăsa să faci ceva anume. Persoană, ca să zic așa, căreia nu prea îi pasă. Îi pasă decât să câștige și nimic mai mult. Poate să fie legat, așa cum am mai spus, de orice aspect al vieții. Și mai avem în a patra săptămână săgeata care ne vorbește de un indiciu, un semnal, care îți va arăta care este drumul bun. Este legat de orice, nu știu, această săgeată este un semnal care poate să vină prin intermediul unei persoane, prin intermediul unui document, prin, nu știu, orice, care să-ți arate într-un fel sau altul că ești pe drumul cel bun. Și asta pe un anumit aspect din viața voastră. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în luna februarie 2026, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Voi, dragilor, pe partea asta profesională, nu știu dacă zodiile de apă vă spun ceva, Rac pe Scorpion, e posibil ca unii dintre voi să aveți lună, Venus sau poate chiar ascendentul într-o zodie de apă. Aici apare o nemulțumire. O nemulțumire față de o anumită situație legată ori de muncă, ori de un proiect, ori de un plan, tot ce ține de partea asta profesională. Nu știu, e posibil să vă simțiți un pic plictisiți, lipsiți de motivație sau pur și simplu să aveți sentimentul ăla că munca pe care voi o depuneți nu-ți mai aduce satisfacție. Nu putem vorbi neapărat de un eșec, ci pur și simplu de, să zicem așa, de o desconectare. Da? Față de lucru pe care îl faci zi de zi. Parcă lipsește ceva acolo. Acum, pajul ăsta de cupe vine cu o schimbare de vibrație, ca să spun așa. De ce? Pentru că ori îți vine vreo idee nouă, ori vine vreo propunere nouă, ori vreun mesaj, o șansă care vine într-un mod total neașteptat și te scoate un pic din această stare de dezamăgire. Nu știu, poate să fie ceva creativ, diferit poate de ce ați făcut până acum, ceva care parcă ți atinge sufletelul așa și nu neapărat portofelul. Cumva e un început mic, timid, aș spune, dar sincer în același timp. Zecele de cupe, aici este partea și mai frumoasă. De ce? Pentru că arată împlinire, armonie, satisfacție emoțională pe termen lung. Și aș putea să spun că pe partea asta carierei, al drumului vostru profesional, vă duce așa către un loc unde voi vă veți simți apreciați. În primul rând, apreciați în siguranță și în acord cu voi înșivă. Este, nu știu, poate că un mediu de lucru mult mai plăcut, cu o echipă mult mai bună sau poate chiar activitatea în sine va aduce o bucurie reală și nu doar stabilitate. Așa cum bine am văzut, este acea combinație între stabilitate emoțională, dar și succes profesional. Mergem mai departe și haideți să vedem pe parte financiară. Știu că vă interesează mult. Ia să vedem. Și avem un 9 de spade, un rege de monede și un rege de cupe. Avem deja 2 regi. Să știți că lucrurile se vor finaliza.
Posibil începutul lunii să fie un pic stresant pe partea asta banilor, poate vis-a-vis de o anumită situație financiară, dar există în primul și în primul rând. Nu știu dacă zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, la fel ca voi, aici posibil să fiți voi. Dar încă o dată am zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Ce îmi spune mie aceste cărți? Faptul că unii dintre voi e posibil, nu toată lumea, mare atenție, să aveți mania asta a jocurilor de noroc. Încercați să nu cheltuiți. Încercați să, nu știu, ori să renunțați, ori să fiți foarte ponderați. Dacă nu vorbim de acest lucru, putem vorbi de o situație, așa cum am mai spus, financiară, care îți cam dă bătăi de cap la începutul lunii. Totuși, îi acorzi interesul cuvenit acestei situații cu acest rege de monede și eu aș spune că lucrul ăsta te poate ajuta să-ți asumi doar anumite riscuri, strict acele riscuri necesare, fără să uiți să îți păstrezi, cum să spun eu, să fii calculat, să fii calculată. Iar regele de cupe îmi poate vorbi de multă diplomație și de faptul că, indiferent cât de dificilă poate fi această situație, se poate rezolva cu calm, cu măsură, cu înțelegere. E posibil să aveți de-a face cu o persoană mai în vârstă sau de aceeași vârstă cu voi, poate chiar o persoană de afaceri care are o anumită toleranță, are o anumită diplomație și care te poate ajuta să restabilești partea asta financiară, să recapeți acea siguranță financiară, iar cei care poate aveți un ascendent în zodii de apă, aș spune că înțelepciunea, diplomația, calmul, înțelegerea vă poate ajuta să rezolvați, cum să spun eu, situația cu care voi vă puteți confrunta din punct de vedere financiar. Plus de asta, să știți că e o sumă de bani care, chiar dacă voi, să zicem, o dați sau o așteptați, indiferent cum, ea se întoarce la voi. Într-un fel sau altul se va întoarce la voi. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație, mergem la partea asta sentimentală, cei care formați deja un cuplu, aici e chiar interesant. S-ar putea începutul lui februarie să aveți ceva mici discuții, mici nemulțumiri, cineva care încearcă să-și impună punctul de vedere într-o manieră un pic pe ideea numai eu am dreptate. Dar să știți că vă veți regăsi. Chiar dacă începutul, să zicem, nu este unul tocmai ok, cu acest 5 de spade, să aveți așa dezacorduri, pur și simplu neînțelegeri, sunt niște conflicte pe care practic parcă nu le puteți evita. De ce? Pentru că fiecare o ține pe a lui. Fiecare o ține pe a lui și sunt lupte în care nici unul, nici celălalt nu va avea de câștigat. Iar optul ăsta de monede, aș zice că sunt anumiți factori care pot interveni, dar factori din exterior. Nu știu de ce, dar probabil că munca, interesul vostru, poate la nivel profesional, să intervină oarecum în aceste discuții. Dar ce pot eu să vă spun este faptul că se pot rezolva. Adică nu e ceva ce nu se rezolve. Pot veni rezolvări în relația voastră, chiar după perioade destul de complicate. De ce? Pentru că avem și un frumos doi de cupe, lucru care mi arată că există iubire, există o conexiune între voi și există în primul și în primul rând dragoste adevărată. Iar dacă acest lucru există, se poate trece cu siguranță peste toate aceste mici scântei care apar.
Totuși, e bine, cumva, dacă rezonați cu aceste mesaje, asta este sfatul cu care vine acest 5 de spade, acela de a, cum să spun eu, de a vă alege luptele. Nu vă certați pentru orice nimicuri, nu vă certați pe ideea numai eu am dreptate și celălalt nu are, sau eu sunt îndreptățit să-mi spun punctul de vedere într-un anume fel. Adică trebuie să existe o comunicare reciprocă și o înțelegere reciprocă vis-a-vis de aceste mici certuri, le-aș putea spune eu. Pentru că totuși până la sfârșitul lunii eu văd împăcări, văd reconexiuni. Haideți să vedem pentru cei singuri. Pentru cei singuri, un 9 de bâte, 4 de monede și luna. Avem zodia pești. Încă o altă zodie de apă. Foarte multe zodii de apă. Pentru voi, dragilor, aș spune că acest 9 de bâte poate reprezenta oboseală emoțională. Cumva voi ați trecut prin niște experiențe care v-au rănit și acum sunteți în acea stare în care spui mai rezist puțin, dar nu mai am chef să mai lupt. Există dorință de conexiune, dar cumva și teamă de a nu fi rănit din nou. E cumva garda sus, scutul ridicat, dar parcă apare o lipsă de energie. Pe de altă parte, acest 4 de monede îmi vorbește de frica de a pierde, teama de a mai lăsa pe cineva să vadă de fapt care sunt emoțiile voastre, care sunt sentimentele voastre. Cumva preferați singurătatea, siguranța singurătății, decât riscul unei noi dezamăgiri. E posibil să existe un anumit atașament față de ceva din trecut, față de un tipar într-o relație din trecut care nu mai funcționează, dar paradoxal poate să-ți ofere acea iluzie a controlului, că tu poți controla ceva. Luna aici are un cuvânt important de spus, ca și arcan major. De ce? Pentru că aduce mult mai multă confuzie emoțională despre care am discutat încă din introducerea acestei lecturi, din punct de vedere astrologic. Apare o frică în subconștientul vostru, apar iluzii, apare nesiguranță și eu aș spune că luna, într-un fel sau altul, încearcă să-ți deschidă ochii și să spună că nu tot ceea ce se simte este neapărat clar și că, nu știu, acele vechi oarecum temeri, frici, posibil să nu aibă de-a face cu situația actuală. Dar intuiția este activă. Dar în același timp nu este clară, este amestecată cu, să zic așa, cu teamă, cu îndoială și eu aș spune așa, concluzionând pentru voi, dragilor, că luna lui februarie nu este neapărat o perioadă în care să te arunci așa cu inima înainte, ci mai degrabă o perioadă în care tu trebuie să îți înțelegi foarte bine propriile temeri, faptul că există atracții care pot fi înșelătoare și că lucrul ăsta, atâta timp cât tu ești nesigur și nu ai o anumită claritate, nu te va ajuta pe partea asta sentimentală foarte mult. Este important în această lună, cel puțin pentru cei singuri pe plan sentimental, să nu luați decizii din cauza fricii sau din cauza lipsei de claritate, numai pe dorința, totuși, dar parcă nu e bine să fiu singur sau singură. E mai mult, aș spune, o lună de vindecare, dați-vă timp necesar să vă vindecați rănile și de autoobservare. Da? Nu vorbim neapărat de începuturi sentimentale, ci pur și simplu cumva sunteți invitați să lăsați un pic jos armura, dar nu oricând.
decât atunci când cu adevărat vă simțiți în siguranță. Mergem mai departe și haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa sau veți avea o anumită conexiune importantă de-a lungul lui februarie. Și să vedem, puteți să vă regăsiți poate inițialele propriului nume. Să vedem. Și avem litera O, litera S, litera D, litera F, îmi cer scuze, litera B, aici avem două, litera Q, litera U, mai ales dacă se află în interiorul numelui, și litera W. Ca și zodii, în afară de cele pe care deja vi le-am spus pe parcursul lecturii, să știți că predomină zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, zodiile de apă încă o dată, Pești, Rac și Scorpion, și zodiile de, deci am spus, de pământ, și zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Haideți să vedem acum și ce numere sunt importante, cifre care pot arăta date calendaristice importante din această lună sau pot avea orice alt simbolism care pentru voi rezonează și ce mesaj aduc ele. Și avem 3, 6 sau 30. Ce ne spune acest mesaj? Îmbrățișează transformarea. Îmbrățișează transformarea, viitorul tău va fi mai luminos, la fel cum și tu vei începe să crești. Practic este un îndemn de a nu fugi din calea schimbării, pentru că de fapt schimbarea și schimbările în general care vin și nu numai în februarie, pe parcursul întregului an, vin pentru a ne ajuta să creștem, pentru a ne învăța lecțiile de viață care trebuie să le învățăm și ne ajută să creștem, practic, nu? Ne ajută să ne dezvoltăm caracterul, să ne dezvoltăm anumite abilități. Deci, per general așa, îmbrățișați schimbarea, îmbrățișați transformarea, pentru că ele vă vor ajuta să creșteți din toate punctele de vedere. Acum, haideți să vedem și un mesaj spiritual. Ce mesaj spiritual am pentru dragii mei din Capricorn în luna februarie? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Capricorn. Ia să vedem ce avem aici. Încearcă să nu te mai forțezi, să nu te mai împingi tu pe tine atât de dur. Respiră și reevaluează lucrurile. Faci destul de mult, chiar și atunci când nu îți place. Nu te duce pe tine către un punct al să te duci la extrem, să te supraîncarci, pentru că nu-mi vine cuvântul în românește și iară mă trezesc cu temircine care îmi spune: nu ești în stare să vorbești românește. Ei, uite ce să vezi, cu atâtea limbi străine mai mi se întâmplă. Deci, nu te duce până în punctul în care efectiv să simți că nu mai poți. Pentru că de multe ori nu se merită. Încearcă să găsești un echilibru și să-ți folosești timpul într-o manieră mult mai înțeleaptă. Așa că, dragilor, este de fapt un îndemn să o luați un pic mai ușurel, să nu mai trageți așa mult de voi, pentru că la un moment dat corpul, atât fizic cât și mental, va avea de suferit. Și asta nu o să vă ajute cu absolut nimic. Așa că nu trebuie să ajungeți până în punctul în care efectiv corpul să zică nu mai pot și să cadă, sau poate chiar mentalul să spună gata, până aici nu mai pot.
Da? Folosiți-vă energia și timpul într-un mod cât mai înțelept și păstrați așa un echilibru între activitățile pe care voi le aveți, atât fizice cât și la nivel intelectual sau mental. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru luna februarie. Înainte de am rămas bun de la voi, trebuie să vă spun un lucru pe cât de simplu se pare pentru unii, atât de greu. Trebuie să mulțumesc în primul și în primul rând tuturor celor care, ca de fiecare dată, sunteți aici alături de mine și atunci când poate lipsesc de regulă, de multe ori din motive de sănătate, dar indiferent cum sunteți aici, rezonați cu ceea ce eu fac și pentru asta vă mulțumesc din suflet. Dar cumva acest mesaj este adresat în mare parte celor care în permanență au câte ceva de comentat. Tocmai de aceea este atât de simplu. Eu aceste lecturi pe care vi le fac aici, le fac în primul rând cu foarte bună intenție. Sunt gândite pentru voi, sunt gândite, cum să spun eu, studiind. Nu stau degeaba, chiar și la anii mei citesc, mă documentez ca să vin cu informații cât mai bune, dar pe lângă acest lucru, dragilor, sunt făcute cu respect față de voi. Nu sunt menite să oblige pe nimeni și nici eu nu impun reguli care să vă limiteze în vreun fel sau altul libertatea. Însă, există anumite limite ale bunului simț pe care eu le consider importante aici, pe canalul meu, unde eu sunt administrator, unde eu îmi desfășor activitatea. Dacă energia, dacă modul meu de a face lecturile rezonează cu voi, mă bucur că sunteți aici. Dar dacă nu, este perfect în regulă să căutați, nu știu, în alte locuri, pe alte canale, acolo unde voi vă regăsiți. Fiecare are liberul arbitru ca să facă alegerea unde să asculte, ce să asculte, cum să asculte. Dar păstrați acea limită minimă de bun simț vis-a-vis de mine. Pentru că în ultima perioadă mereu s-a găsit că au fost așa zise doamne, că au fost așa ziși domni, care în permanență au avut de făcut jigniri, au avut de făcut o felul de... Eu sunt de acord cu criticile, dar cu acelea constructive și mulți dintre voi știți lucrul ăsta. Nu accept atâta timp cât eu nu spun răutăți, nu jignesc pe nimeni, nu fac absolut niciun rău nimănui. Încă mereu vă spun, chiar și aceste cărți de tarot, ele nu obligă, ele îți prezintă energiile, ce facem fiecare cu ele, e strict problema noastră. Așa că, mesajul este în mare parte pentru cei care nu rezonați, oameni buni. Nu trebuie să fiți răi, nu trebuie să vărsați venin pe cine nimeriți. Sunt alte canale care obligă efectiv abonații, le face cât un ranking și le spune dacă nu faceți atâtea vizualizări o să vă fac lecturile pe ultimul loc. Pentru mine așa ceva nu există. Dacă zodiacul începe cu berbec și se termină cu pești, eu așa îl fac. Eu nu pot să vă oblig pe voi să vă uitați de 11.000 de ori la clipurile mele. Vreau să vă uitați pentru că vă plac, pentru că rezonați, pentru că vă răspund poate la anumite întrebări. Dar vreau din tot sufletul ca cei care nu rezonează și au în permanență ceva de comentat să realizeze că toate răutățile pe care le înșiră pe internet, pe YouTube, prin comentarii, de fapt spun foarte mult despre ei înșiși. Încercați, oameni, să deveniți mai buni, că e prea multă răutate în lumea asta și chiar nu vă face bine. Eu îi compătimesc pe acești oameni. Ca să închei aici, într-o notă un pic mai optimistă, dragii mei, nu uitați, v-am spus, rezonați, nu v-ați abonat și rezonați, vă place acest gen de lecturi, abonați-vă, este gratuit, lăsați un like, poate chiar și un comentariu. Este algoritmul YouTube-ului care mă ajută pe mine, e cumva răsplata pe care eu o primesc pentru munca care eu o depun aici. Să aveți un februarie liniștit, un februarie plin de foarte mult echilibru, de foarte multă înțelepciune, de foarte multă pace și multă ghidare
și desigur nu avem Sfântul Valentin și Dragobetele. De multă iubire, dragilor, să fiți iubiți!